Bună dimineața, bine v-am regăsit la Incam. Astăzi vom discuta despre digitalizare. Care este planul, care sunt investițiile, care este impactul în societate și în economie, în condițiile în care, iată, deja vorbim despre cetățenie digitală și carta electronică de identitate. O carte de identitate care în momentul de față este controversată, contestată, însă autoritățile dau primele semnale în acest sens și vom discuta toate detaliile în această dimineață. Vom vorbi și despre securitate cibernetică, cum se feresc românii, mai ales cei care au companii foarte mici, de atacurile hackerilor în aceste momente, în condițiile în care pandemia a sporit numărul atacurilor cu 500% la nivel mondial. Iată că digitalizarea are și reversul medaliei. Despre toate aceste subiecte și nu numai vom discuta în această dimineață cu invitații mei. Octavian Oprea, președintele Autorității pentru Digitalizarea României. Bună dimineața, bine ați venit la Incam. Bună dimineața, bine v-am găsit, îmi pare bine să fiu astăzi alături de dumneavoastră. Îi spun bună dimineața și domnului Daniel Homorodean, vicepreședinte clusterului Cluj IT. Bună dimineața. Bună dimineața, bine v-am găsit. Și o să ni se alăture prin Skype și două intervenții foarte importante pentru discuțiile noastre în această dimineață, în condițiile în care infectarea site-urilor se poate produce chiar și pe cele care în momentul de față sunt considerate ok din punct de vedere tehnic și poate nu ne-ar pune semne de întrebare. Știm că hackerii pot compromite un site pe care îl știam, cum spuneam, destul de ușor de accesat și pe care poate îl și accesăm zilnic, injectând un cod în acel site care poate apoi să ne infecteze calculatorul sau telefonul, motiv pentru care stăm de vorbă și cu specialiști în securitate informatică în această dimineață, care ne îndeamnă să avem sisteme de securitate instalate și să ne mai luăm câteva măsuri de precauție suplimentare. Și spun bună dimineața domnului Alexandru Bălan, specialist în securitate informatică. Bună dimineața! Și având în vedere și în considerare că 10% din populația României lucrează în sistemul administrației publice, iar circa 7% din produsul intern brut se duce în momentul de față în salariile acestora, este clar că aceste resurse pot fi reorganizate, reinterpretate și puse în piață mult mai eficient. Digitalizarea primărilor este necesară în contextul pandemic actual, când toate procesele administrative trebuie să fie cât de cât mai eficiente, motiv pentru care l-am invitat în această dimineață, tot printr-o intervenție Skype, și pe domnul Alexandru Panait, director de companie software, companie care oferă soluții de digitalizare pentru primării. Bună dimineața! Bună dimineața! Domnilor, o să încep, domnule Oprea, mai întâi cu dumneavoastră. Am promis oamenilor că vom discuta în primul și în primul rând despre cetățenia digitală, toate aceste controverse care au apărut în aceste zile, despre Carta Electronică de Identitate. Telespectatorii vor și vedea punctele pe care chiar dumneavoastră le-ați menționat pe Facebook și care au fost preluate de wholenews.ro. Despre avantajele cărții electronice de identitate am văzut și punctul de vedere al ministrului pentru digitalizare, domnul Ciprian Teleman, motiv pentru care o să vă întreb cât se poate direct în ce stadiu suntem în momentul de față și ce va presupune Carta Electronică de Identitate și cetățenia din punct de vedere electronic. Vă rog. Bun, Cartea electronică de identitate va fi o bucată de plastic care va avea incorporată o componentă hardware. Această componentă hardware va fi împărțită în două. Una din partiții va înmagazina datele personale ale cetățeanului, iar pe cealaltă partiție se vor putea scrie certificate calificate, mai exact acea semnătură electronică pe care o folosim de cele mai multe ori în relația cu statul. Cetățenia electronică, cetățenia digitală, are mai multe componente. Într-adevăr, prima componentă este această carte de identitate electronică. A doua componentă este gestionată de Autoritatea pentru Digitalizarea României ca și cea de-a treia, dar a doua componentă o reprezintă nodul de interoperabilitate între toate bazele de date care gestionează informații despre cetățeni la nivel european. Ceea ce înseamnă că în momentul în care vom avea funcțional acest nod de interoperabilitate, în acest moment proiectul se află în selectarea câștigătorului, iar timpul de implementare este de 8 luni, cetățeanul român se va putea prezenta cu acea carte de identitate și în fața altor instituții la nivel european, iar aceea va fi recunoscută. Cel de-al treilea pas este platforma software centralizată de identitate digitală, care este tot un proiect al Autorității pentru Digitalizarea României și în acest moment se află tot în selectarea câștigătorului și a implementatorului, iar acest proiect ne va oferi va oferi poarta de intrare în toate platformele de guvernare electronică din România. Practic vom respecta principiul single sign-on și în momentul în care ne vom loga în această platformă, vom putea accesa toate serviciile publice disponibile la acel moment. Ne vom loga o singură dată, așa cum o facem în momentul de față cu conturile de Facebook și de Gmail.
În momentul de față, această platformă, cred că ar trebui să dăm mai multe detalii despre ea, această platformă de identificare digitală. Cum spuneați, va fi la un singur click, se poate accesa orice serviciu public, însă în momentul de față noi nu avem încă, domnule Homorodean, toate bazele de date conectate între ele. De-abia am reușit să conectăm casele de marcat la sistemul ANAF, dar îmite să ne gândim că vom reuși într-un singur click. Apreciez proiectul și speranța autorităților că vom reuși destul de rapid. Iată, în prim termen de 8 luni, spuneați mai devreme, domnule Oprea, prin care să demareze licitația. Cum stăm cu capitolul implementare? Pentru că suntem destul de departe de un stat deja etalon precum Estonia, domnule Homorodean. Așa este și salutăm acest proiect ca fiind unul esențial pentru România, unul care vine la momentul potrivit, chiar dacă ne-am fi bucurat să vină mai repede, însă este unul din multe altele care va trebui să-l urmeze. Mai avem în implementare la nivel național câteva proiecte importante, esențiale și poate cea mai important proiect care va trebui să fie implementat este cel legat de asigurarea interoperabilității sistemelor din cadrul administrației, a tuturor sistemelor. Pentru aceasta însă cred că este nevoie de o mai mare agilitate în ceea ce privește planificarea și reușita noastră împreună a mediului public și a mediului privat de a lucra pentru a stabili standardele de interoperabilitate, a stabili care sunt procesele, cum arată acele procese la nivelul administrației, atât cele care au legătură cu cetățeanul, cât și cele care se desfășoară între instituții. Va mai dura cu siguranță mai mulți ani, însă dacă reușim să acționăm împreună, cred că putem să accelerăm acest proces. Domnule Parait, mă îndrept spre dumneavoastră în condițiile în care spunea domnul Homorodean despre interoperabilitate. Dumneavoastră dați la dispoziție celor din administrația publică care sunt interesați astfel de aplicații care ajută la modalitatea în care se gestionează. Din punctul dumneavoastră de vedere, cât va mai dura implementarea acestui proiect la nivel guvernamental? Pentru că, iată, foarte multe administrații nici în momentul de față nu sunt digitalizate, dar îmite să mai vorbim de conectarea lor cu cetățeanul la un click distanță. Într-adevăr, există o barieră când vine vorba de pregătirea personalului în exploatare, dar este extrem de important ce tip de tehnologie folosim. Dacă începem să folosim o tehnologie care este ușor de scalat și este foarte ușor de configurat, atunci acest lucru va veni în ajutorul nostru pentru a accelera procesul de digitalizare. Spre exemplu, noi la e-Primăria Ta am gândit un asemenea concept prin care să putem scala extrem de ușor la nivel național. Am făcut acest lucru în momentul în care a luat foc spitalul din Piatra Neamț. Ne-am hotărât să pregătim platforma pentru toate primăriile orașelor din România și le oferim acestora un portal unic de interacțiune cu cetățenii. Toate se întâmplă cu titlu gratuit, iar cetățenii care completează un formular digital pe platforma noastră vor trimite prin intermediul platformei noastre un e-mail către primărie. Ulterior ne dorim ca direct din portal să se poată administra aceste servicii atât de funcționarii publici, să bage documentele în fluxurile de lucru, cât și cetățenii să poată să-și vadă statusul solicitărilor, să poată să plătească direct din platformă, printr-un singur click, fără să trebuiască să meargă la diverse instituții sau să intre pe mai multe site-uri. Domnule Bălan, în momentul de față vedem însă și această explozie, spune eu, de probleme de natură cibernetică. Am văzut și ultimele știri în acest sens, ce s-a întâmplat cu datele la aproximativ 1,5 de miliarde de utilizatori de Facebook, de asemenea de utilizatori ai aplicației LinkedIn. Sunt știri care au venit de pe surse externe, sunt informații pe care cei de la LinkedIn susțin că ar fi fost publice, însă, de fapt, informațiile sunt că nu ar fi fost, toate detaliile au fost suplimentar date, la fel și cu utilizatorii de Facebook. Normal că reticența românilor în momentul de față este destul de mare, pe de altă parte e drept că nici nu stăm foarte bine la capitolul, să spunem, cultură digitală. Vedem, suntem în indicele DESI, cel al digitalizării la nivel european, pe penultimul loc, nu suntem destul de evoluați în acest sens, însă cum reușim să-i convingem pe români că este bine să se îndrepte spre această formă de digitalizare și în același timp să reușim să mai urnim administrația astfel încât să vedem aplicată toată această nouă reformă, să ajungem și noi la noua revoluție industrială cât mai rapid? Păi, eu m-aș gândi că trebuie, pe de-o parte, prezentate beneficiile. Da? Eu personal vreau acest buletin pentru că e mic și intră în portofel. Buletin
Ok, gluma la o parte, deci trebuie prezentate evident beneficiile, dar pe partea de securitate pentru Din păcate, domnule Bălan, avem o problemă pe partea de sunet, că tot vorbim de digitalizare. O să revenim imediat la dumneavoastră pentru că avem o microfonie. O să ne întoarcem. Domnule Oprea, mă întorc la dumneavoastră până vom face conexiunea cu domnul Panait. Vedem punctele de vedere ale specialiștilor, sunt binevenite inițiativele guvernanților, însă cât de repede vor fi implementate, spunea domnul Homorodean că vorbim de ani de zile distanță. Aceste proiecte ar fi putut fi implementate cu mult timp în urmă dacă Guvernul României ar fi respectat recomandările de la nivel european și ar fi înființat o instituție a statului care are ca obiect de activitate transformarea digitală a administrației publice. Haideți să ne concentrăm pe viitor, lăsați trecutul, așa că cum deja e nu ne mai... pentru digitalizarea României. Bun, ceea ce vreau să vă spun este că proiectele acestea sunt proiecte palpabile, nu sunt proiecte pe hârtie, sunt proiecte cu caiete de sarcini scrise și care vor avea un timp scurt de implementare. Dacă vorbim de identitate, ea va fi gata în aproximativ 2 ani de zile. Dacă vorbim de interoperabilitate, vom avea un proof of concept, un exemplu, în următoarele 4 sau 5 luni. Dorim să dăm ca exemplu de bună practică digitalizarea procesului de înmatriculare al autoturismelor la nivelul municipiului București și interconectarea bazelor de date a tuturor DITL-urilor din București cu baza de date a serviciului de înmatriculare auto. Practic, cetățeanul se va duce o singură dată la un singur DITL, va depune un contract de vânzare-cumpărare cu toate informațiile precompletate, funcționarul le va putea verifica electronic, inclusiv plăți și așa mai departe, după care va transmite informația către celălalt DITL și către serviciul de matriculare auto. Practic se va centraliza toată partea de matriculare auto la nivelul municipiului București, iar cetățeanul, nu contează sectorul din care face parte, va putea să trimită acest formular și să primească răspuns online, să nu mai se ducă cum se întâmplă în momentul de față la ghișeu, mă rog, chiar dacă suntem organizați. Exact, am ales acest flux pentru a-l digitaliza primul, deoarece am constatat că prin procesul de matriculare se pierde cel mai mult timp, persoanele stau la cele mai mari cozi, iar în procesul de matriculare... Aveți și o estimare aici? Bănuiesc că s-au făcut niște analize în acest sens. Am făcut o analiză și am observat că prin procesul de înmatriculare, cetățenii solicită aproximativ 9 milioane de certificate de atestare fiscală pe an la nivelul întregii țări. Și în București, bănuiesc că este cel mai mare flux? Pot să vă spun că personal am văzut că într-o zi din luna august la ușa serviciului de matriculări erau aproximativ 2700 de persoane. 2700 de persoane, flux mult mai ușor de gestionat. Când ați dori să implementați acest proiect pilot? Este o informație foarte importantă pentru... Lucrăm la el, sperăm ca în maxim 6 luni să avem acest proiect pilot gata și cetățenii să beneficieze de efectele produse de el. După care bănuiesc că veți să le extindeți la nivel național. Da, vom continua cu municipiile reședință de județ, orașele, după care comunele și așa mai departe. În ceea ce privește, domnule Homorodean, partea de cetățenie electronică, este un concept destul de nou pentru România, din păcate, iar lumea nu prea știe la ce să se aștepte, domnule Oprea. Pe lângă cartea electronică de identitate, cetățenia presupune mult mai mult. Punctul de vedere pe care dumneavoastră îl reprezentați, și parte de cercetători și parte de companii în același timp, cum ar putea mediul privat să ajute statul român? Poate ne mișcăm ceva mai repede. Deși este un proiect nou pentru România, nu este un proiect nou pentru lume. La nivel mondial avem identitate electronică deja de vreo 20 de ani. Belgia la noi și semnătura electronică este nouă, chiar dacă este foarte veche la nivel mondial. Belgia are acest EID din 2003, Estonia tot cam de atunci. De altfel, majoritatea țărilor din Europa de Vest o au și poate v-ați mira că multe alte țări din alte părți ale lumii au deja sisteme probate în funcțiune. Surprinzător ar putea fi că Bangladesh, Guatemala, Peru, Nigeria au astfel de sisteme și ele deschid drumul spre dezvoltarea multor servicii care sunt utile cetățeanului. Nu doar servicii care sunt date în mod direct de către stat, dar inclusiv servicii care pot să fie intermediate prin această capacitate a cardului de identitate digitală de a susține diverse aplicații, cum ar fi, de exemplu, și avem exemple în lume, ca acest card să funcționeze ca și card de transport, ca și card care să dubleze
Cardul de sănătate, exact, card de vot, card de acces în clădiri sau din diverse locuri și așa mai departe. Ar fi foarte util, cred că și pentru industrie, să vedem acest card ca o oportunitate pentru companiile românești de a dezvolta diverse servicii care să interopereze pe acest card și să interopereze cu sistemele naționale. Domnule Panait, acum dacă ne auzim mult mai bine, să sperăm, rămăsesem datoare să vă ofer un punct de vedere în ceea ce privește modalitatea în care putem convinge pe români. E un lucru de bine această revoluție digitală. Iată, pandemia oricum ne-a forțat, prin urmare, să și ne mișcăm în rândul lumii. Cred că vă întrebați la mine, nu? La domnul Bălan, după care la domnul Panait. Mă scuzați. Avem doi Alexandru, promit că ambii, acum cu ocazia Paștelui, o să vin și cu mielul la ambii, vă rog. Domnul Bălan, după care la domnul Panait mă întorc. Vă mulțumesc frumos. Sper că ne auzim mai bine acum. Ne auzim mult mai bine, vă rog. Bun, acum, din punctul nostru de vedere, cei de aici, sunt convins că nu există niciun dubiu că sunt niște beneficii tangibile. În primul rând, e mai mic. Intră în acel portofel mai mic pe care vrem să-l avem cu toții. În al doilea rând, ne oferă acces mai rapid la absolut toate resursele. Probabil că la ANAF, la ghișeul.ro, la toate instituțiile de stat, inclusiv pe aeropoarte. Nu mai trebuie să stăm foarte mult la acele cozi când trecem dintr-o țară în alta. Sunt foarte multe beneficii. Dar cred că o problemă în a adopta aceste noi tehnologii este odată neîncrederea că funcționează, neîncrederea că nu sunt folosite pentru rău. Acesta este o problemă așa la nivel mondial de cel puțin 10 ani încoace, în care oamenii nu au încredere în sistem și au impresia că sistemul vrea să le facă ceva rău. Și aici va trebui făcut un mic efort de comunicare, aș spune eu, prin care să existe o transparență în cum sunt folosite datele respective, ce date sunt colectate despre cetățeni și, efectiv, foarte transparent cum sunt folosite acele date de către instituții. Asta pe de-o parte. Iar pe de altă parte, în ceea ce privește siguranța sistemelor respective... Din păcate, domnule Bălan, din nou aveam această problemă cu sunetul, nu-mi dau seama foarte bine. Or fi probleme, că tot vorbeam de hackeri, acum mi se pare amuzantă toată situația. Ne întoarcem la domnul Panait de această dată. Domnule Bălan, o să încercăm să refacem legătura telefonic cu dumneavoastră ca să nu mai avem aceste probleme pe sunet. Domnule Panait, domnul Bălan menționa anterior această reticență, această campanie care ar trebui să fie făcută la nivelul populației în ceea ce privește beneficiile. Dumneavoastră chiar arătați astfel de beneficii prin aplicația pe care o puneți la dispoziție gratuit. Concret, pe lângă această parte de digitalizare și de ușurare a drumurilor pe care le facem, cum menționa și domnul Oprea, să nu mai mergem să mai stăm la cozi, sunt timp în momentul de față pierduți. Vorbim în același timp și de o restructurare a administrației care vine la pachet odată cu această digitalizare, foarte importantă și care știm că în momentul de față se află, domnule Oprea, și în programul de guvernare. Practic nu concediem pe față, disponibilizăm și în același timp și ușurăm fluxul la nivelul administrației publice. Digitalizarea deja schimbă lumea. La fel se va întâmpla și în România. În momentul în care guvernul își va digitaliza toate sistemele, atunci cu siguranță, din punct de vedere economic, se vor putea reorganiza resursele, se va putea investi mai mult în oameni, lucru care nu se întâmplă acum, din păcate, la nivel administrativ. Se investește foarte puțin în pregătirea personalului în exploatare. Și în momentul în care personalul va avea mult mai puțină muncă de, să o numim așa, de chinez de făcut, atunci cu siguranță vor exista resurse pentru a-i pregăti mai bine să folosească echipamente și soluții software mult mai performante. Iar în momentul în care România va fi digitalizată complet, orice cetățean va putea, chiar și de la distanță, prin câteva clicuri, să poată să facă orice eveniment de viață. Chiar exemplul pe care l-a dat domnul director înainte, legat de înmatricularea vehiculelor. Și aș vrea să vedem și ce înseamnă această revoluție industrială 4 în ceea ce privește 4.0, în ceea ce privește schimbările care au început să se vadă și pe piața muncii, pentru că este foarte interesant și oamenii ar trebui să știe încotro ne îndreptăm. Este abia începutul, spun specialiștii. Mai multe detalii are colega mea Luciana Cocoș la rubrica Safe Income.
Bun găsit! Tot ceea ce se întâmplă azi în privința digitalizării și tehnologizării va avea efecte substanțiale asupra pieței muncii din viitor. În 2030, economia va fi conectată total la tehnologie, la internetul 6G și serviciile cloud. Asta înseamnă că oamenii vor trebui să știe să folosească calculatorul, aplicațiile de lucru, să efectueze diferite operațiuni folosindu-se de inteligența artificială. Potrivit experților, economia viitorului se va baza mai mult ca oricând pe date, iar gestionarea acestora va genera cele mai multe noi locuri de muncă. De asemenea, va fi nevoie de specialiști în tehnologie, în dezvoltarea de software și suport, în monitorizarea sistemelor și optimizarea proceselor industriale, reducerea blocajelor, eliminarea deșeurilor, creșterea randamentului și maximizarea eficienței. Este recomandat ca cei care vor să se reprofileze să se orienteze către aceste zone și cursuri de specializare în robotică, inteligență artificială, programare și cursuri de alfabetizare digitală, new media, securitate sau cibernetică. Potrivit celor mai recente date, Uniunea Europeană se confruntă cu un deficit de 1 milion de locuri de muncă în domeniul ITNC, iar în viitorul apropiat, 9 din 10 joburi vor avea nevoie de competențe digitale. Ei bine, competența digitală este una dintre cele 8 competențe cheie definite de Parlamentul European și se referă la utilizarea sigură a tehnologiei digitale pentru a afla informații, pentru comunicare și soluționarea problemelor din toate aspectele vieții. Aptitudinile digitale sunt clasificate pe 3 nivele. Cele de bază se referă la posibilitatea de a comunica prin e-mail sau pe social media, de a crea și edita documente digitale și de a căuta sau partaja informațiile personale online. Competențele de nivel intermediar sunt despre înțelegerea sistemelor de operare, iar aptitudinile digitale avansate se referă la înțelegerea componentelor hardware și software ale computerului, a principiilor și conceptelor de programare. Competențele digitale se dobândesc pe tot parcursul vieții, de la școală la locul de muncă, prin utilizarea platformelor și soluțiilor digitale sau prin cursuri de specializare. Din păcate, România încă se află la coada clasamentului în privința participării cetățenilor la cursuri de formare profesională, cu un procent de 1,6% în condițiile în care media europeană este de 14,8%. Atât pentru azi la Safe Income, sunt Luciana Cocoș, iar până data viitoare când ne revedem, aveți grijă de banii dumneavoastră. Domnule Panai, să știți că eu insist să revin la dumneavoastră. Acum avem și conexiunea telefonică, sper că ne auzim bine. Am văzut și materialul pregătit de colega mea, Luciana Cocoș. Ne pregătim pentru o piață a muncii schimbată, așa cum spunea și domnul Panaita anterior. Știu că urmează, domnule Bălan, în același timp să vedem cât mai multe investiții în partea de securitate cibernetică. Deja 58% din companii și-au majorat alocările bugetare pe segmentul de securitate. Deja 82% dintre aceste companii plănuiau să angajeze personal suplimentar și vorbim de un studiu Microsoft. Sunt date oficiale puse la dispoziție de companie și deja 28% dintre companii au investit în securitatea datelor în aceste momente, mai ales să spunem, datorită din cauza pandemiei, depinde din ce punct de vedere vedem. Domnule Bălan, de această dată, după care mă întorc la domnul Panait. Da, eu m-aș aștepta și aș spera că 100% din companii investesc în securitatea cibernetică. Dar cred că au crescut investițiile, la acel 20%, cred că se referă la o diferență între cum se investea înainte și cum se investește acum. Este o creștere în cât de mult se investește în cyber security acum în companii. Ce s-a întâmplat este că au crescut într-adevăr hackurile, au crescut într-adevăr compromiterile, breach-urile acestea de profil foarte mare, companii foarte mari. Deci la noi am avut un site foarte important de imobiliare, a avut datele expuse. Niște băieți din Cehia parcă au descoperit și l-au scris și a ajuns în public. Și în momentul în care apar foarte, foarte multe știri cu diverse firme și diverse site-uri de mari sparte, încep să spui și tu problema că se poate întâmpla și ție, mai ales că poate că tu ai investit poate mai puțin decât firma aceea mare în cyber security. Și din cauza aceasta au început să crească
investițiile companiilor și în avem și noi chiar un securitate. exemplu în acest sens, domnule Bălan, o firmă de piese auto care a fost recent atacată și se pare că atacul a fost o operațiune planificată. Se rog pe colegi să arate și olul respectiv, hackerii firma auto, am denumit noi pentru ca să fie mult mai ușor de identificat. Vedem și ce au transmis cei de la această companie. Atacul a fost o operațiune planificată, foarte bine pregătită. În baza indiciilor găsite până în prezent, atacatorii s-au pregătit mai multe săptămâni pentru acest lucru. Din păcate, sistemele noastre au fost puternic afectate, distrugerea a fost practic totală. În momentul de față se chinuie să lucreze zilnic astfel încât să lucreze cât mai rapid și să-și reia activitatea. Cu aceste probleme se confruntă, din păcate, tot mai mulți antreprenori, domnule Bălan, motiv pentru care am și menționat și acest punct de vedere pe partea de cyber security, pentru că este foarte important și să le dăm și câteva sfaturi în momentul de față cum ar trebui să-și pună cât de cât bazele în ceea ce privește protecția propriilor servere, propriilor angajați până la urmă, pentru că e vorba și de toate datele economice ale firmei. Ok, păi în primul și în primul rând, primul sfat și cel mai important, și cred că o să-l și repet, backups. Da? Backup-ul este acel lucru de care ne dăm seama că avem nevoie doar în momentul în care chiar avem nevoie. Și spunem atunci, vai ce bine dacă aveam backup. În ziua de azi nu mai este atât de greu, mai ales pentru calculatoarele personale. Există o grămadă de platforme online care îți permit ca pur și simplu niște documente sau directoare care conțin documente importante să fie selectate pentru a fi constant sincronizate cu o platformă de cloud. Din acel moment, chiar dacă este compromis calculatorul, chiar dacă se strică laptopul, chiar dacă se strică hard disk-ul sau este compromis sistemul din cauza unui virus de tip ransomware, datele respective sunt în siguranță în cloud, reinstalăm calculatorul și le luăm înapoi din cloud. Și este un proces chiar ușor. Nu este niciun motiv pentru care să nu îl faceți. Al doilea sfat pentru organizații este să gândească cu o mentalitate de dacă aș fi compromis în momentul acesta, aș ști, dacă aș avea un atacator deja prezent în infrastructura mea, poate într-una dintre calculatoare, aș ști despre acest lucru și să-și proiecteze metodele de apărare de Blue Team prin această perspectivă. Iar al treilea sfat este, evident, o soluție de securitate la zi, bună, nu neapărat cea mai ieftină, o soluție de securitate care să funcționeze și care să aibă toate funcționalitățile necesare pentru a oferi această supraveghere, acest overview asupra organizației. Domnule Panait, acum am plecat de la domnul Bălan, din păcate tot vă încurc în această dimineață. Cu scuzele de rigoare, o să mă întreb la dumneavoastră și întrebarea se pune în felul următor. Micii antreprenori au la dispoziție toate aceste soluții pe care le menționa domnul Bălan, însă, domnule Panait, ce facem cu statul? Și aici o să mă îndrept ulterior și la domnul Opreș și la domnul Homorodean. Ce facem cu statul? Digitalizarea acum vedem că a fost forțată în instituțiile statului, vedem cum a contribuit pandemia la digitalizare, 85% însă dintre angajații statului nu au un curs de digitalizare, dar rămite să se gândească și să ajute în momentul de față fiecare instituție a statului să aibă un backup, să aibă documente, să aibă serverele cât de cât bine puse la punct. Eu vă dau exemplu celor de la Guvernul României care au un departament excepțional de IT, însă în momentul de față sunt efectiv depășiți de solicitările care vin. Evident, nu mai spun de atacurile care se fac inclusiv la serverele Guvernului Român. Acum, din punctul meu de vedere, cea mai optimă modalitate de a proteja datele este prin folosirea tehnologiei blockchain. Tehnologia blockchain este tehnologia care stă la bazele Bitcoin-ului, care este extrem de răvnit la nivel mondial. Acum, Bitcoin-ul este o prima aplicabilitate. Dacă, spre exemplu, am aplicat tehnologia blockchain pentru a securiza datele guvernamentale, atunci, cu siguranță, putem înainta noi, România, în fața altor țări din Uniunea Europeană. Și ar fi o oportunitate fantastică din punctul meu de vedere, în special având în vedere că suntem o pepinieră de forță de muncă în zona de IT, să începem să investim în tehnologiile blockchain. Desigur, în primă instanță este nevoie ca digitalizarea să se facă în mod centralizat, adică securitatea să fie în mâinile anumitor entități, iar ulterior să se descentralizeze pentru a ne asigura că sistemul protejează acele date și nu mai este nevoie ca o anumită forță de muncă din anumite companii să se ocupe de protecția datelor. Fiindcă știți cum este, factorul uman poate să
emit anumite greșeli și asta poate pune în pericol datele a zeci de milioane de cetățeni. Problema este următoare, domnule Oprea. Noi nici nu avem capacitatea la nivel administrativ să ne ajutăm singuri pe partea de aplicații. Toate platformele și cele actuale, fie că vorbim de registrul de vaccinare, fie național de vaccinare, fie că vorbim de restul platformelor care au fost folosite, spre exemplu, de Ministerul Economiei, sunt realizate de cei de la STS. Asta arată totuși limitele cu care se confruntă statul român dacă de fiecare dată se apelează la STS în condițiile în care, iată, ar trebui să avem deja un corp de specialiști la nivelul statului, să nu mai apelăm la Serviciul de Telecomunicații Speciale, care mai mult ar trebui să vegheze la modalitatea în care se comunică la nivel interinstituțional și ceea ce se întâmplă la nivel de atacuri cyber și nu numai. Bun, la nivel național avem două instituții extrem de importante care gestionează apărarea din punct de vedere cibernetic. Dacă nu există atacuri dacă nu vedem aceste atacuri cibernetice, nu înseamnă că ele nu există. Avem CERT-RO și avem Centrul Național Cyberint. Aceste două instituții sunt populate cu oameni foarte bine pregătiți și care lucrează 24 din 24 pentru a preveni și pentru a contracara aceste atacuri cibernetice. Dacă vorbim despre dezvoltarea de software, e normal ca într-un stat cum e România, un stat membru al Uniunii Europene, dezvoltarea software să o facă privații și nu statul. Statul trebuie să știe ce să ceară și tocmai din acest motiv Autoritatea pentru Digitalizarea României își dezvoltă capacitatea de a aduce personal calificat în instituție, project manager, business analyst, product owner, care să scrie caiete de sarcini și care Deci, să... practic, veți face angajări în perioada următoare tocmai pentru a întări această zonă. Exact. Și pentru a putea pune la dispoziția privaților, prin sistemul de licitație publică, caiete de sarcini concludente, prin care știm ce le cerem și totodată vom avea capacitatea de a supraveghea implementarea acestor proiecte, ceea ce până acum nu prea s-a întâmplat și tocmai din acest motiv anumite proiecte, deși au fost livrate greșit. Ne puteți da exemple de... Cardul Național de Sănătate, pe care toată lumea îl blamează, este un proiect care a fost implementat, aș putea spune, pe genunchi, datorită faptului că statul a avut capacitatea să analizeze livrabilul oferit de compania privată. În ceea ce privește cardul de sănătate, știu că această componentă ar urma să fie inclusă treptat în partea de cetățenie digitală, dar până atunci vă gândiți la o soluție de schimbare a cardului de sănătate sau modificări în acest sens, tocmai pentru a mai facilita accesul pacienților. Știm că odată la câteva săptămâni Cardul Național de Sănătate, accesul este blocat la medicii de familie. Autoritatea pentru Digitalizarea României a prins în Planul Național de Redresare și Reziliență, inclusiv înnoirea sistemului care gestionează datele pacienților, iar prin implementarea cardului de identitate electronic nu vom mai avea nevoie și de cardul de sănătate, pentru că aceasta va fi identitatea unică a cetățeanului român în raport cu statul. Însă, din păcate, va trebui să mai așteptăm câțiva ani, minimum 2 ani, domnule Oprea. Pentru cardul de identitate vom mai aștepta câteva luni, până în luna august, pentru că vom avea gata. Ulterior, da, va mai fi nevoie să așteptăm. Ca să putem să mergem cu el, să-l folosim pe post de card de sănătate, până bănuiesc că nu va dura câteva luni. pe picioare din nou sistemul Cardului Național de Sănătate, sistemul de gestiune a pacienților la nivel național, da. Domnule Homorodean, ideile, cum spuneam, sunt bune. Noi le așteptăm cu mare interes. Domnul Oprea e foarte optimist. Am mai văzut optimism și în guvernările trecute. Așteptăm și implementarea. Ne bucurăm că în câteva luni vă vedea prototipul. Însă să vedem și interoperabilitatea. Da, cred că optimismul trebuie să fie o stare de spirit a noastră a tuturor, însă cu doza de realism necesară. Și toate aceste lucruri, preluând ideea domnului Oprea legat de îmbunătățirea modului în care se implementează proiectele, e foarte important să avem mecanisme competitive asigurate în ceea ce privește achizițiile publice. De aceea sunt o serie de proceduri pe care noi le promovăm ca mediu privat și avem dialog cu statul în ideea de a îmbunătăți
competitivitatea și de a reduce riscul de ca statul să devină client captiv. Adică știți foarte bine, sunt multe sisteme, inclusiv acesta al cardului de sănătate, prin care furnizorul practic a pus mâna pe sistem și nu poate să fie sistemul respectiv dat altui furnizor. Aceste mijloace există, sunt legiferate, însă puțin aplicate la noi. Vorbim de procedura de parteneriat pentru inovare, vorbim de concursuri de soluții în achizițiile publice și sperăm să vedem în anii următori și parteneriate public-private realizate pentru implementarea sistemelor digitale. Asta cred că ar fi un punct foarte important pentru ca, într-adevăr, statul să poată să coopereze mai bine cu mediul privat. În ceea ce privește aspectul legat de securitate cibernetică, cred că sunt 3 puncte pe care trebuie să le avem în vedere atât pentru o companie cât și pentru o instituție. Prima este educația. Prima este educația, pentru că atacurile și efectele lor se realizează în mare parte, de exemplu, prin faptul că cineva descarcă un atașament dintr-un e-mail, dă click pe el și iată se infectează întreaga rețea. Deci ține în primul rând de educație și de înțelegerea riscurilor la care te supui. Următoarea este proceduri. Proceduri pe care orice IMM și orice instituție trebuie să le aibă și trebuie să fie verificate. Și abia al treilea este unelte, da? Unelte, sisteme, pentru care atât instituțiile statului, care au fost menționate de domnul Oprea, dar și industria de cyber security românească, care este o industrie semnificativă, poate să ajute foarte mult. Scurte concluzii, o să merg la domnul Bălan, pe care l-am tot botezat de azi de dimineață, și pe urmă la domnul Panait pentru concluzii. Provocări foarte mari în perioada următoare. Ce vă așteptați dumneavoastră ca și mediul privat de la statul român și, evident, provocările pe care le vedeți pe termen scurt pentru această zonă a digitalizării? Vă rog, domnul Bălan, după care domnul Panait și mă întorc în platou. Cred că prima provocare va fi comunicarea cu cetățenii în situațiile în care ceva nu va merge. Cu certitudine ceva nu va merge. Asta știm cu toții. Și în acele momente cred că este important ca să se seteze așteptările în mintea cetățenilor și să li se spună, e ok, acum lucrăm la asta, vrem să vedem cum funcționează, poate și o campanie beta, de testare beta ar fi utilă. Asta pe de-o parte. Pe de altă parte, subliniez că este importantă și o deschidere la testarea de securitate a acestor noi platforme. În momentul acesta, majoritatea site-urilor din România nu au o deschidere la a fi testate din punct de vedere al securității de către comunitatea de securitate din România sau din afară. Recomand cu căldură, este o practică destul de populară în afara țării. Compania pe care o reprezint, de exemplu, o adoptă și noi suntem deschiși, dacă cineva găsește o vulnerabilitate în sistemele noastre, vrem să auzim de ea și să ni se spună despre ea. Recomand cu căldură implementarea unui astfel de sistem, se numește Bug Bounty, de exemplu, și în aceste platforme, astfel încât să afle cât mai repede de potențialele probleme de securitate și să le rezolve înainte ca ele să fie exploatate de către niște atacatori. Mulțumesc mult, domnule Bălan. Merg la domnul Panait scurt ca să ajung și în platou la cei doi invitați. Vă rog, domnule Panait. Vine vorba de servicii guvernamentale, problemele de securitate pot apărea în două puncte. Fie pe partea furnizorului serviciilor software, fie pe partea utilizatorului. Pentru a limita complet punctul 2, este esențial ca să se creeze o platformă în care toate datele necesare funcționarului public pentru a opera să fie acolo. Pentru că în momentul în care se face o astfel de platformă unde nu sunt necesare descărcări și alte tipuri de activități care pot pune utilizatorul în pericol, atunci datele cu care acesta lucrează sunt mult mai bine protejate. Și astfel se diminuează semnificativ posibilitatea unor atacuri informatice. Mulțumesc mult, domnule Panait, pentru expertiza dumneavoastră și domnului Bălan. Domnilor, scurte concluzii. Domnul Homorodean, după care ultimul cuvânt, domnul Oprea, vă rog. Suntem în mod sigur pe direcția bună, putem să o accelerăm cu un parteneriat public-privat eficient. De altfel, salut și ideea Autorității Naționale pentru Digitalizare de a înființa și în curând de a operaționaliza un consiliu
de transformare digitală în care să participe mediul privat, în sensul ăsta. Tocmai am aflat înainte de emisiune de la domnul Oprea că urmează să-și pornească activitatea și de asemenea cred că e important să conlucrăm pentru a avea mecanisme mai eficiente în modul în care realizăm strategiile și în modul în care pregătim implementările. Și să avem, domnule Oprea, și o strategie de comunicare în ceea ce privește populația, astfel încât să observe și beneficiile și, evident, să fie pusă în gardă și cu punctele negative și, cum spunea și domnul Balan, în momentul de față lucrurile poate nu merg perfect. Din prima am văzut acest lucru și în cazul unora dintre platformele pe care le-am folosit în timpul pandemiei. Avem și o platformă care merge perfect și care e lăudată la nivel european. Este vorba de platforma ghișeul.ro, care în regiune, cel puțin, este un exemplu de bună practică, deoarece niciunul din celelalte state din zonă n-au reușit să creeze o astfel de platformă la nivel național. Important este că avem un plan de digitalizare al României care va fi aprobat în următoarele 2 săptămâni în ședințe de guvern pe următorii 10 ani, cu puncte clare, cu obiective clare și cu deadline-uri. Avem Planul Național de Redresare și Reziliență care ne va ajuta... Fonduri suplimentare pe care urmează să le implementați. Din păcate, v-aș mai oferi și mai mult timp, nu mai am, cu siguranță. Vom discuta. Foarte important este că în 2 săptămâni informația pe care ne-ați dat-o și cu siguranță ne vom mai revedea să discutăm concret pe aceste termene pe care vi le propuneți și, evident, pe fiecare proiect în parte. Vă mulțumesc amândurora pentru prezența în această dimineață. Luăm o scurtă pauză de publicitate, după care ne întoarcem cu o poveste de succes.